De când mi-am dorit eu să crestez un piept. Operațiunea piept castrat. Piept tăiat, băi, cucu. Ha? Ce căcat vorbiți, mea? Hai, ce faci acum la peștele ăsta? Nu mă, dar nu-i piept de pește. Ăsta este piept de mamă gestantă în luna a 4-a. Am uitat să are și piperul acasă, drept pentru care o să-l împănesc cu mici. Nu știu dacă ați mai mâncat așa ceva în viața voastră. Nici nu o să mai mâncați, că asta e ultima dată când mâncați. Adică, uitați-vă ce vă spun. De o lac de gust ăla, dracu, n-am chipier, n-am sare. E boldoveni, adică apați, zilii, dracu. Dau de subțiori. Așa, e prost, vezi că știi. Băi, ăla, Vârlandi la Dați-ne o casă, sau cum se cheamă emisiunea aia? Cireașa de prin tort. Uite-o la că aici, băi, tăticu, nu tâmpenii de alea care povestești tu la vedere. Faci ore, Pana mea. Bun bucătar, e ok. Da, bun bucătar, noroc că... Noroc că nu mâncăm noi. Din fericire pentru noi, nu mâncăm ce gătești din neamardare ăla. Pula mea, mă las prin buna lui, uite-o la că, băi, ce... Sunt măti carnici, ce dracu fac sarmale, mă. Pui umplut. Pui umplut cu de-astea. Și imaginează dacă n-aveam mâini cu ce-l umpleam. Pentru blondii trebuie spus, cu pula. Că alea sigur nu-și dau seama. Și nu, bă, dar pe urmă nu dorm toată noaptea să gândesc, săraci, ce făcea ăsta și tu-ți dai seama, zic, nu, e nasol. Când nu dormi, eu știu cum e, joci poker, asta fac eu. Și pe urmă pierzi toți banii. Nu mai spun nimic, sunt tăcut, știi din ce cauză? Civilizat. Știu. Ce o să stau? Pui civilizat. Pui de virilizat? Știi din ce cauză sunt tăcut, doi Marius? Știi din ce cauză sunt tăcut? Nu. Pentru că nu am lichid. A, păi și bei, tati. Ia, du-te să faci un refil. Reeditare. Da, vă mulțumim frumos, aceasta a fost tot. That's all, folks. Metro Golden Mayer. Gata, te cumți, mătii. Eu vreau să te ajut. Cât poți? Până la fund.